de 46 de ani de serviciu. În afară de 2008 nu pus o mări pensia. Că se vorbește și se încălcează. După banii adunați, numai de la mine, după 46 de ani, nu vorbesc pe dobânda după bani. Că le-au furat udea din sănătate, că le-au furat nu știu cine. Pe puțin. Eu am făcut un calcul. Banii adunați, că le dobânda după bani. Ar trebui măcar 800 de euro și aibă un pensionat aici. Și cel de la colectiv, cum zicem noi, și aibă măcar cât îmi dă mie amul. Când dă pe jumătate. Rușine din partea lui toți. Când te aud acum în Parlament, făcând, nu pot să-i spun tătii, că eu le știu pe toate. Dar când te aud că-și bate joc de pensii speciale și-și bate joc de tată sau de măsa și de bunusul și de bună sa, nu-i rușine la obraz. Încă nici nu în stare și discute cursiv. Numai face acum la tribună. Rușine pentru toată lumea. Și dacă credeți, domnul Vice vă mai întrebat mai multe ori. I-a mai spus părere și mai are în față. Dar dacă credeți că se continuă tot așa și nu avem grijă de treburile de aici, bun venit și la revedere. Vă mulțumesc. O să-i răspund eu, da? Deci, domnule, v-ați preferit acum? Am spus. Scopul acestei... Am spus că spun. Vedeți dacă sunteți cu o discuție, vă lăsați să vă răbăriți mai tare. Eu le știu, dar nu le știe mulțimea. Nu am dat seama, pentru asta le știți mai bine ca mulțimea. Vreau să ascultați. Noi suntem acum la un eveniment de lansare a primarului. Ce spuneți dumneavoastră n-are nicio legătură cu primarul. Iar dacă sunteți nemulțumit de faptul că 4 ani nu s-a făcut nimic, acum e momentul să puneți ștampila pe altcineva. Eu nu știu ce veniți dumneavoastră aici, dacă nu vreți să ne susțineți. Sau veniți numai să ne certați. Dar de niște dumneavoastră. Nu, dar ascultați-mă. Că l-am susținut și grăfobice. Dar dacă îl susțineți, nu așa să faci. Păi știți ce plăcere va simți el acum? Păi este un eveniment ca și cum aș duce eu la ziua dumneavoastră. Stați puțin, știu că e repede. Numai să-i spun cum se procedează. Eu dacă aș veni la ziua dumneavoastră și vă cert, așa cum l-ați certat dumneavoastră acum, cum v-ați simți? Nu l-ați certat. V-ați certat? Păi noi am venit să-l susținem pe el. Și dumneavoastră acum transferați... Ascultați-mă, care-i parlamentar aici? Nu e niciunul. Eu v-am spus că am candidat de parlamentar, am câștigat, dar ca și în România, a intrat la după locul 3. Deci pe mine m-a ales lumea, așa să vă imaginați, ca și când l-ați ales pe el și intră la după locul 3. Și Domnul mă ceartă pe mine, că de ce n-am ajuns acolo. Deci vreau să înțelegeți un lucru. Dacă ați venit să-l ajutați, păi încurajați-vă, nu criticați de la început, că nu să aibă niciun chef să lucreze. Deci eu de-aia am vrut să vă opresc, pentru că e o atmosferă festivă. Nu ne certăm. Am venit acum să-l încurajăm. Dacă vreți să vă certați, m-am oferit că am presimțit, că am presupus. Dar nu ne certăm. Dar eu stau cu dumneavoastră până dimineață și vă spuneți, ați zis rău că l-ați descurajat. Bă, ce-i? Păi el, primar. Bă, timp de 4 ani nu l-am ajutat. Domnule Greț, o să faceți campanie în astea 2 săptămâni să-l ajutați pe Lucian să câștige. Promiteți? Dar el știe treaba. Nu, atunci asta e bine. Bă, dar de acum niciunile că nu să l-am ajutat. Nu aș vrea să mai... În 4 ani. Dacă mai dorește cineva foarte pe scurt să întrebe ceva, Dacă puteți cineva să și lăutați. Să ne dăm seama că sunt susținători aici, că pe mine m-a dreptat, domnul Greț, era că poate să crede că nu te vrea. Dânsul este un susținător al nostru și, în primul rând, al poporului, al comunității. Dar fiecare dintre lucrurile sau se raportează sau discute cu ceea ce poate și nu poate. Acum, într-adevăr, este un om care este sufletist și este alături de noi. Oameni buni, vreau să vă mulțumesc pentru că ați venit astăzi aici. Cred că am reușit în mare parte să atingem punctele esențiale care vreau rezultate pe care le-am propus. Vreau să-i mulțumesc partenerului meu, colegului meu, Ciprian Lam, cu care împreună am creionat și am urmat această echipă de consilieri. O echipă puternică, o echipă cu experiență, o echipă care pot să vă garantez că poate să ducă lucrurile spre mai bine. În încheiere, aș vrea să fiu foarte scurt. Vreau să urez succes tuturor candidaților la primăria Comunei Sfântă Mare. Pe dumneavoastră, să vă rog să mergeți la vot și să votați cu cine credeți dumneavoastră
că poate să vă repreșinte mai bine. Doamne ajută!